Bună ziua, stimați prieteni! Cu 5 ani în urmă, Republica Moldova și Alianța Nord-Atlantică au lansat o nouă formă de cooperare, așa numită Inițiativa de Consolidare a Capacităților de Apărare. Și decizia cu privire la acest program a fost luată la summitul NATO din Cardiff, Țara Galilor, în septembrie 2014. Inițial, această programă, care de fapt a fost negociat destul de complicat, pentru că ideea acestei noi forme de cooperare dintre Alianța Nord-Atlantică și țările partenere a provenit din realitate, din situația geostrategică care s-a creat în anii 2014-2015, legată de anexiunea Crimeei de către Federația Rusă și războiul dintre Federația Rusă și Ucraina în regiunile de est a Ucrainei, în Donbass. Și toată situația la moment crea noi presiuni și noi riscuri pentru securitatea națională a mai multor state, inclusiv Republica Moldova, Georgia, Ucraina și alte state din regiune. De aceea, Alianța Nord-Atlantică, în dialogul său cu partenerii, au venit cu această inițiativă de a consolida capacitățile de apărare. Vreau să spun că aceasta a fost și o dorință și un obiectiv formulat de clasa politică de atunci, pentru a se întări în viziunea acestor noi riscuri suficient de iminente și vreau să vă amintesc că situația era destul de complicată la momentul acela. Deci au fost negocierile complicate pentru că existau anumite rețineri și bănuieli din cadrul țărilor membre Alianței Nord-Atlantice, dacă Republica Moldova este suficient de sinceră în a întreprinde măsuri pentru consolidarea propriei apărări, dacă clasa politică din Republica Moldova va fi suficient de responsabilă nu doar pentru a implementa toate acțiunile și măsurile prevăzute de această inițiativă și, într-adevăr, să devină un furnizor de securitate, nu doar un consumator de securitate, și dacă Republica Moldova este suficient de sinceră în parcursul său european și de consolidare a relațiilor cu Alianța Nord-Atlantică. După discuțiile în Bruxelles, în Chișinău, cu mai mulți diplomați, totuși am reușit să insuflăm încredere în intențiile noastre și eu, în calitatea mea de ministru al apărării, am avut această onorifică posibilitate să lansăm la ministeriala din Bruxelles a NATO, împreună cu secretarul general al NATO, Stoltenberg, această inițiativă. Deci, spre deosebire de alte țări, în cazul Republicii Moldova, ne-am înțeles că acest program va fi desfășurat în două faze, două etape. La prima etapă se prevedea ajustarea cadrului constituțional legislativ din Republica Moldova cu privire la securitatea națională și apărare. Mă refer aici la strategia securității naționale, mă refer aici la noua apărută idee de a elabora și aproba strategia apărării naționale și la un șir de documente, cum ar fi strategia militară, strategia Serviciului de Securitate și Informații, deci tot acel pachet de document care vine să dezvolte ideile și viziunile, prevederile constituționale de bază cu privire la strategia și apărarea națională a Republicii Moldova și care să fie în consens cu această nouă inițiativă, cu noile dezvoltări pe arena internațională și care ar fi totodată și în consens cu acel statut de neutralitate, care de fapt în cazul Republicii Moldova, am repetat de mai multe rânduri, este mai degrabă un impediment în asigurarea securității decât un instrument efectiv.